De ce numai unii? Vă întreb pe dumneavoastră. De-aia am spus democrație participativă. Adică chem poporul prin referendum în fiecare moment, dacă e nevoie. Voi trebuie să înțelegeți că puterea este a poporului. Sunt ultimele momente ale politicului care a distrus această țară în 35 de ani. N-a fost niciodată nici putere, nici opoziție. I-a unit un singur lucru, tâlhăria. A fost un sens giratoriu în care ne-am învârtit de 35 de ani. Voi trebuie să înțelegeți că o țară se ține cu poporul, prin democrație participativă. Eu nu vin ca să vă salvez, ci vin ca o călăuză, să vă arăt drumul în care toți trebuie să muncim, cot la cot. Nu înseamnă că eu voi face tot, pentru că nu am cum să fac asta și nici nu vreau să fac cum și nici nu am cum. Ci toți trebuie să ne implicăm în binele comun. Un candidat independent, Călin Georgescu. Un om cinstit, un om harnic, un om competent, un om patriot și mai se adaugă aici la Călin Georgescu, iubitor de neam și țară, credincios. Bogăția pe care domnul Călin Georgescu vrea să o readucă acum în prim plan este forța unui nou început. Este un om instruit, este un profesionist, este un bun cunoscător al societății românești, este un patriot și un om credincios. Este un intelectual desăvârșit, un om de o calitate extraordinară. Această atitudine a lui de a afirma lucrurile cu curaj. Am găsit omul adevărat care poate să reprezinte România. Ca să o salveze, să avem un popor adevărat. O Românie nouă, modernă. Domnul Călin Georgescu este un ziditor. Este un om luminat, care gândește românește. Al cărui partid este poporul român. Călin Georgescu e un practicant de sport, își dorește ca sportul să fie la nivelul cel mai înalt în nația noastră. Vine o decizie fără precedent de la Biroul Electoral Central, doamnelor și domnilor. Clipurile unui candidat, atenție, au fost eliminate sau trebuie să fie eliminate complet de pe internet. Vorbim despre faptul că Biroul Electoral Central a admis o contestație privind materialele de propagandă online ale candidatului independent Călin Georgescu. Iată ce spune și acesta. Am primit o informare de la Biroul Electoral Central în care ni se interzice, conform deciziei Biroului Electoral Central, să mai publicăm orice pe social media, respectiv pe Facebook, TikTok, Instagram și YouTube, orice fel de video legat de Călin Georgescu, orice fel de postare legat de Călin Georgescu. Suntem în cel mai bun moment. Am reușit imposibilul. Asta e dovada lui Dumnezeu, pentru că le este frică. Măreția lui Dumnezeu este dovedită. Pentru că atunci când răsare soarele, noaptea și dimineața este foarte frig și foarte întuneric. Aici suntem. Însă am înțeles că luni aveți o dezbaterea președinților, corect? Luni la ora 8 seara, unde eu nu am fost invitat. Sigur, sunteți apropo aici? De margini, pățiți? Sunteți aici. Sunt aici, dar vorbesc de luni seara când e dezbaterea președinților. Toată lumea vrea la Digi. Nu e vorba de asta, este vorba de ce se întâmplă luni seara. Noastre adică acolo sunt 8... Nu, categoric, dar sunt 8... Imediat, doar să termin ideea. Sunt 8 candidați, din care 3 cel puțin, pe baza sondajelor bune sau nebune, nu știu, sunt bune, sunt false, nu contează, dar eu sunt cel puțin înaintea domnului Diaconescu, domnului Orma și domnului Hunor. Și sigur, întrebarea este cum sunt invitat astăzi aici, încă o dată îmi face plăcere și care este situația de luni. Este o decizie editorială a Digi24, este o decizie luată în acord după discuții cu zecile de jurnaliști de aici, din redacție. Bun. Avem în spate un trecut care ne recomandă să luăm această, tocmai de asta v-am și spus. Ideea este să învățăm de la trecut. Oricum, eu sunt... Un minut, jumate mai aveți și vrem să știm ce spuneți despre F-35. F-35 la 66,5 miliarde înseamnă că sunt bani pentru așa ceva, dar nu sunt bani pentru peste 350.000 de militari în rezervă, pentru pensiile lor, pentru sprijinul lor,
pentru faptul că sunt 20% este sărăcie în această țară, pentru faptul că sunt aproape 1 milion de oameni cu dizabilități în această țară. Deci sunt bani pentru așa ceva, dar nu sunt bani pentru problemele curente și extrem de nevralgice pentru poporul român. Lăsând la o parte educația, lăsând la o parte sănătatea, lăsând la o parte alimentația. Deci toate aceste lucruri mă întreb de ce sunt bani pentru F-35 și nu sunt bani pentru problemele curente. Și ultima chestiune, ca să conchidem, este faptul că, așa cum arată astăzi armata română, discutăm de câteva zeci de autobuze de generali și probabil un microbuz de soldați. Deci ideea este unde și cum trebuie investit ca într-adevăr să avem o armată performantă. Despre asta este vorba. 3 minute s-au dus? Da, eu înțeleg actele astea patologice, știți. Dar să ne înțelegem bine. Poporul român nu renunță. Eu nu renunț decât împreună cu poporul român doar la victorie. Poporul român nu are cum să renunțe la așa ceva. Să renunțe ei, pentru că poporul român nu-i mai dorește. Deci nu renunță ei. Ei trebuie să renunțe. Nu noi. Mai mult de atât, eu am buget zero. Zero. Puteți să ne arătați? Deci, uitați, da, uitați, buget zero de la început până la sfârșit. Această hârtie luată de la bancă de către mandatar arată că este buget zero. Vă înmânez în afară de faptul că ați filmat. Deci ei nu iau în calcul că poporul român poate să câștige. Adică totul bagă în această lege a ghidului de finanțare, dar ei nu au luat în calcul că ar fi trebuit să fie ghidul de nefinanțare. Și atunci pe ghidul de finanțare intră exact partidele politice care primesc bani de la buget sau alții care au nu știu câte donații și pozitivități financiare la așa zis și independenți, Joană, care mai sunt, Iaconescu, Birșa și așa mai departe, dar nu iau în calcul că poporul român este suveran și că putem să facem asta cu buget zero. Și că așa spunea Eminescu. Zice, împăratul țăran, Doamne cât de frumos, împăratul țăran iese pe prispă seara și vorbește cu țara. Conexiune. Și n-a spus împăratul, n-a spus nici țăranul, a spus împăratul țăran. Și unde merge împăratul țăran? Iese pe prispă seara, deci atunci când e liniște. Când toată viața și duhurile sunt cu tine, te conectezi la divinitate, vorbește cu țara, pentru că țara este dată de Dumnezeu. Deci este legătura trainică pe care un conducător de glie poate să o aibă cu poporul său. Este spectaculos. De aceea Eminescu spunea, se ruga la Dumnezeu și că, Doamne, pe mine mie redă-mă. Știți, e un lucru impropriu spus, dar pot să spun atâta, că principala problemă acestei țări este clasa politică, care practic a schimbat răul în bine și binele în rău. Și ei nu înțeleg că tu nu poți să te lași birui de rău, ci biruiește răul cu bine. Asta nu s-a înțeles. Aici este, dacă vreți, punctul de dezamăgire. Pentru că și ei sunt ca și noi. Nu? Și ei sunt oameni. Dar când ajung în zona aceasta, am cunoscut pe mulți. Parcă se schimbă structura umană. Și de aceea v-am spus că ce avem de apărat este umanitatea din noi. Ei nu realizează că poporul român poate să fie învingător. Ei cred în continuare că partidele sunt cele care dețin puterea și stabilesc regulile jocului. De aceea nu întreabă niciodată poporul român. De aceea eu am în program și ceea ce am spus permanent, democrația participativă, adică participăm zilnic toți la binele cetății. Exact cum participi în familie. Nu? Astăzi ești implicat și mâine spui, dom'le, eu nu mai fac nimic astăzi sau nu te interesează ce fac copiii, corect, soția. Începi să lipsești de acasă, nopțile. Exact. Este același lucru. De-aia am spus că familia este o țară mai mică și țara este o familie mai mare. În momentul în care conștientizăm acest lucru, totul se schimbă. Vino, te chem alături de mine.
la o lucrare unii cu alții și noi toți cu Dumnezeu. Pacea, bunăstarea, respectul pentru românii din țară și de pretutindeni sunt idealul nostru comun. Proiectul meu de țară, Hrana, Apă, Energie, expune concret cum putem împlini împreună acest ideal. Pentru că numai împreună putem reuși. România se trezește. Nu schimbăm stăpânii, ci sistemul. Asta înseamnă curajul de a fi român. A venit vremea să aducem țara la nivelul unei chemări. A venit vremea să înțelegem că destinul și drepturile națiunii române sunt veșnice. A venit vremea să facem istorie, nu politică. Așa să ne ajute Dumnezeu.